Oradea, un oraș cosmopolit din vestul României. A fost desemnată de revista europeană Best Destinations drept cea mai frumoasă destinație Art Nouveau din Europa în 2022. Piața Unirii este punctul de plecare ideal pentru o plimbare prin Oradea. În această piață centrală se află câteva dintre cele mai importante obiective turistice ale orașului. Într-o singură zi poți admira clădiri Art Nouveau, cu fațade curbate și ornamente florale, clădiri Art Deco, cu linii simple și geometrice, clădiri neoclasice cu coloane și frontoane impunătoare, și clădiri baroce cu ornamente bogate și sculpturi elaborate. Palatul Episcopal este o clădire impunătoare, construită în stil neoclasic, în secolul al XIX-lea. Palatul găzduiește astăzi Muzeul Țării Crișurilor, care prezintă o colecție bogată de artefacte din istoria și cultura regiunii. Catedrala greco-catolică Sfântul Nicolae este o frumoasă biserică construită în stil baroc în secolul al XVIII-lea. Biserica este cunoscută pentru altarul său sculptat în lemn de stejar și pentru frescele sale frumos colorate. Altarul catedralei este orientat către răsărit. Vechiul iconostas al catedralei a fost transferat la Biserica Sfinții Arhanghelii Mihail și Gavril din Vadul Crișului la începutul secolului al XIX-lea. Biserica cu lună, cunoscută și sub numele de Catedrala Ortodoxă Adormirea Maicii Domnului, este o clădire unică în lume, care are un mecanism care prezintă fazele lunii. Biserica a fost construită în stil Art Nouveau, în secolul al XX-lea și este un simbol al Oradiei. Episcopul Aradului, Petru Petrovici, a pus piatra de temelie în 1784, iar construcția s-a încheiat în 1790, după planurile arhitectului Eder Iacab. Unul dintre aspectele spectaculoase ale bisericii este iconostasul, o piesă liturgică extrem de reprezentativă. Sculptura scaunului episcopal și a amvonului sunt de asemenea remarcabile din punct de vedere artistic.
Decorația urmează modelele epocii, combinând elemente într-o viziune de ansamblu grandioasă. Paul Murgu din Timișoara a contribuit la o mică parte din pictura pe lemn. Între 1977 și 1979, pictura veche, realizată de frații Teodorovici, a fost distrusă, iar interiorul bisericii a fost repictat de artistul Eremia Profeta. În 1832, catedrala a fost sfințită după finalizarea decorului interior. După înființarea Episcopiei Ortodoxe din Oradea în 1920, Biserica cu lună a fost ridicată la rangul de catedrală. Palatul Vulturul Negru este un monument arhitectonic reprezentativ al municipiului Oradea. Inițial un hotel de lux, în prezent găzduiește o serie de magazine, restaurante și cafenele. Din 1714, după cum confirmă documentele de arhivă din acea vreme, în această locație exista un han cunoscut sub numele de Vulturul Negru, sau după cum susțin unii, Arborele Verde. Mai târziu, clădirea a servit pentru o perioadă drept primărie. Construcția Palatului Vulturul Negru a început în 1910, când doi arhitecți renumiți ai epocii, Comor Marcel și Jacob de Jo, au conceput planurile și schițele clădirii. Au creat o structură impresionantă care a plasat Oradea pe lista orașelor Art Nouveau din Europa, în stil secesion. În noul palat se puteau găsi 3 cinematografe, teatre, bănci, magazine, o cofetărie, un cazinou și birouri. În plus, fațada palatului prezintă elemente ornamentale care descriu funcțiile clădirii la momentul construcției sale, inclusiv scene de dans și simboluri importante precum vulturul și cocoșul. Una dintre legendele din jurul clădirii sugerează că Palatul Vulturul Negru găzduiește catacombe semnificative, care ar fi fost folosite de personalul de securitate în perioada comunistă. În 2011, clădirea cunoscută sub numele de Palatul Vulturul Negru a fost desemnată ca simbol al orașului. Este considerată cea mai emblematică clădire în stil secesion din Transilvania, datorită culorilor variate, eleganței fațadelor și simbolurilor numeroase. Dar mai presus de aspectele sale arhitecturale, clădirea emană un profund respect, fiind percepută ca o parte intrinsecă a Oradiei, un simbol al trecutului și o dovadă a creșterii și dezvoltării acestui oraș. Palatul de Justiție este o clădire impozantă, cu 3 niveluri și 2 curți interioare. În interiorul palatului puteți admira picturi murale vechi de peste un secol, pline de simboluri semnificative.
Palatul Moscoviț este o clădire elegantă construită în stil Art Nouveau în secolul al XX-lea. Palatul este împodobit cu o ornamentație bogată, cu simboluri vegetale, caracterizată de curbe perfecte și feronerie secesion fin lucrată. Palatul este astăzi un centru cultural și găzduiește o serie de evenimente artistice. Palatul Apollo este o frumoasă clădire construită în stil Art Nouveau, în secolul al XX-lea. Palatul este astăzi un muzeu de artă și găzduiește o colecție de picturi, sculpturi și obiecte de artă decorativă. Palatul Episcopal și Catedrala Romano-Catolică sunt două clădiri impresionante, construite în stil neoclasic, în secolul al XIX-lea. Palatul găzduiește astăzi Muzeul de Artă din Oradea, iar catedrala este un important loc de cult pentru comunitatea catolică din oraș. Șirul Canonicilor este unul dintre cele mai importante obiective turistice din Oradea. Este o atracție populară pentru vizitatori, care apreciază arhitectura sa frumoasă și atmosfera sa istorică. Oradea este un oraș care merită vizitat atât pentru arhitectura sa, cât și pentru atmosfera sa vibrantă. Orașul oferă o varietate de atracții turistice, care vor satisface gusturile tuturor vizitatorilor. Iubitorii de arhitectură vor fi încântați de bogăția stilurilor și influențelor care se regăsesc în oraș. De la clădirile Art Nouveau, la cele neoclasice și baroce, Oradea este o adevărată bijuterie arhitecturală. În plus, Oradea este un oraș vibrant cu o viață culturală și de noapte bogată. Orașul găzduiește o serie de evenimente artistice și festivaluri, care atrag vizitatori din întreaga lume.